Salutare prieteni, bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Dacă vă întrebați de ce vorbesc așa, da, am răcit, numai eu răcesc vara, nu știu, habar nu am de ce. Astăzi, cum ați văzut și din titlu, vreau să vă arăt rutina iepurilor de după masă. Da, azi oficial am luat și noi vacanță și da, avem aici apă, dar o să-i mai pun, nu s-a încălzit, e numai bună. Apa asta e rece. Bine, nu gheață, dar e rece. Aici am mâncat și au mai rămas decât boabele. Îi mai pun așa puțin cât să guste, să mănânce boabele. Avem și pui ăștia de curcă care fac numai năzbâtii pe aici. Uitați, numai pe aici vin, numai în picioarele mele, îmi vine să-i mănânc. Da. Trecem și la iepuraica asta la altă. La asta cap de leu. Asta da. Le-o vărsat, să fii sănătoasă. O să-i le iau acum și revenim. Hai că i-am pus și ăsta, le-am și adunat așa în mare. N-am stat să iau una, câte una i-am pus și apă rece, uitați acolo. E cald, vară, ce să-i faci? Asta e vară. Dar revenim și la ceilalți. Hai că am ajuns și la ăștia. Avem aici musculul ăla, fluture. Punem și lui apă, mai are, dar îi mai punem. I-am umplut aici, fac. Revenim să-i pun mâncare, că nu prea pot, că mai e puțină și... Da. Hai că i-am pus și astuia mâncare. Noi l-am umplut, îl umplu de sară, când o să mai fac amestec, acum nu pot pe căldura asta. Prea cald afară și astuia am mai pus și am mai găsit pe acolo. Hai să-i punem și lui apă, că noi am pus... Uitați-l aici, noi pe seara mă duc să le adun ceva iarbă verde. Dacă vă întrebați că le dau așa verde, da. Le-o las așa o jumătate de oră la soare, că se pălește imediat cu căldura asta cu 30 și ceva de grade afară. Ziceți-mi voi mie. Hai să vă arăt și altceva. Hai că am și revenit aici la pui ăștia. Vreau să vi arăt pe ăștia negri. Uite aici, le-am pus apă. Uite aici pe toți. Vreau să vi arăt și pe ăștia de curcă și de bibilică. Am pus acolo o mâncare. Nu știu dacă se vede că e soare. Uitați-i cum mănâncă. Mărișori. Am și o vesteria. Pui ăștia mei s-au cam îmbolnăvit. Și uitați ce avem aici. L-am văzut de aseară pe ăsta. A murit săracul. Na, asta e, s-o l-arunc. Dar revenim la ceilalți. Cum îi puteți vedea și ăștia sunt puțin cam palizi. Le-am dat la fiecare câte două pastile. Nu mai știu ce pastile le-am dat. Le-am dat aseară și le-am pus medicament în apă. Și da, la ăștia le cald. Trebuie să mai aduc un pui de curcă care e rătăcit pe acolo printre găini, că sunt 4, dar am 5. Și da, o să-i las să mănânce. Cu voi a fost Ropi, noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!